Astăzi nu mă simt prea bine, abia mă țin pe picioare, abia m-am dat jos din pat. Dacă nu am entuziasmul pe care îl arăt în fiecare clip, vă rog să mă iertați de data aceasta. Însă nu puteam să las această mașină să scape, pentru că este una dintre cele mai speciale mașini de pe acest canal. Nu este un BMW, dacă îmi dau ochelarii jos, arată ca un BMW seria 7 G12, însă nu, este ceva mult mai rar. Este un Alpina B7 Biturbo Allrad, adică X-Drive, doar că așa se numește la Alpina. Este exemplarul cu numărul 58 făcut. Alpina face mai puțin de 2000 de mașini în total, toată marca, nu numai B7, pe an, deci mai puțin decât Ferrari, Aston Martin, Porsche, Lamborghini, Bentley și așa mai departe. Este un producător, că da, Alpina este un producător și o să explicăm și de ce Alpina este un producător și este cel mai rapid, prinde 320, cel mai scump, cel mai rar și cel mai puternic G12, seria 7. Și pentru el, chiar că m-am ridicat din pat. Nu mai lungim, avem un clip mare și frumos. Dacă leșin pe filmare, o să-l rog pe Bogdan să lase filmarea, pentru că vă iubesc și vă spun că Mașini cu Luci Popa, dacă vă abonați, începe. Vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine, o duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Acum câțiva ani pe Auto Vantage am mai prezentat eu Alpina B5S. Mamă, ăla cu compresor, ce frumos, ce experiență frumoasă a fost. Și am povestit acolo istoria Alpina. Acum o să facem pe scurt. Burkhard Bovensiepen era fiul unui mare industrialist neamț. Acesta se ocupa cu mașini de scris. Burkhard și-a cumpărat la un moment dat un BMW 1500, adică un seria 3, un E21 cu motor de 1500, care avea un singur carburator. Și, ce a zis Burkhard ăsta? Nu prea trage, nu prea trage. Hai atunci să-i fac eu ceva. Și el singur i-a dezvoltat un carburator dublu Weber, prin care i-a crescut puterea cu vreo 15-20 de cai putere. Impresionant. Apoi a descoperit că mai voiau oamenii să mai crească puterea la BMW. Așa cum se întâmplă și în ziua de astăzi. 320 de cu soft e baza la noi în țară. Ei, așa era și pe vremuri. Și s-a decis astfel să facă o afacere din acest lucru. S-a dus cu mașinile sale la curse, a participat în campionatul european de turisme, a avut ca piloți pe Hans Stuck, James Hunt, campion mondial de Formula 1, Niki Lauda, triplu campion mondial de Formula 1. Ușor, ușor, Alpina începea să-și facă un renume. În 1978 s-a lansat primul model 100% Alpina, Alpina B6, care era, de fapt, un seria 3, tot așa modificat din scoarță în scoarță de către Bovensiepen și echipa sa. Dacă ne uităm pe sigla Alpina, și o să rog pe HP să ducă la janta acolo, observăm că sigla Alpina este jumătate compusă din carburatoare și jumătate compusă dintr-un arbore cotit. Pentru că, la început, principalele modificări pe care le avea pe Alpina erau carburatoare și arbori cotiți. În 1983, Alpina a fost recunoscut oficial drept producător de automobile, nu tuner, producător de automobile. Mașinile erau construite parțial de către BMW, apoi trimise la Alpina pentru a fi terminate. Și fiecare Alpina are propriile detalii pe care o să le discutăm în acest clip. 40 de ani mai târziu, adică anul trecut în 2023, Burkhard Bovensiepen a decedat, s-a stins din viață și atunci a venit Bayerisch Motorenwerk BMW și a cumpărat Alpina. Iar acum Alpina face parte din portofoliul BMW Group. BMW, Alpina, Mini și Rolls-Royce. Iar acesta, doamnelor și domnilor, este ultimul seria 7 Alpina, deoarece noua generație, știți voi, cutia aia mare cu două buci în față, aia nu va avea o versiune Alpina, din păcate. Ce mai vreau să mai spun acum rapid de tot este că
modelele Alpina, deși erau apropiate ca performanță de modelele M, niciodată nu au avut voie să concureze în mod direct. Să luăm exemplu Alpina B5, E60, B5S-ul pe care l-am filmat eu. S-ul era facelift, că de obicei la facelift se numesc S-uri, sau se numeau S-uri. Alpinele aveau putere similară, nu aveau în general aceeași transmisie sau dacă aveau, era modificată. Suspensia era orientată către confort, nu către sportivitate cum erau modelele M. Nu aveau niciun element de pachet M. Situația s-a schimbat acum la G20 pentru că singura motorizare non-M cu 6 cilindri e M340i și atunci Alpina B3 trebuie făcut pe pachet M. Asta e singura excepție sau printre puținele excepții. În rest, modelele Alpina nu aveau pachet M și erau mai suple pe suspensie, dar aveau viteze maxime mai mari. Asta prinde 320 de km pe oră. Versiunea facelift G12 LCI-ul de la asta, apropo, nu s-a făcut Alpina B7 scurt pe G11, doar pe G12. Aia prinde 330 de km pe oră. Deci, erau făcute să fie confortabile, nu foarte flashy, mega rapide, mega scumpe și mega dotate. Și îmi place la nebunie că apuc să conduc a doua Alpina din viața mea. Și asta se datorează vouă. Aceasta este cheia. Se vede că este o cheie făcută pe baza cheilor de BMW. Avem emblema Alpina aici și pe spate nu avem nimic de M. Deci avem negru pur și simplu. La anumite BMW-uri aici aveam negru, aici aveam gri, depinde de cheie. Aici este cu negru. O cheie de BMW normală, cu încuiere, descuiere, portbagaj și buton programabil, care la versiune de America, deci dacă prindeți una, este butonul de panică. Să claxoneze mașina când intri în panică, când nu știu, că la americani e periculos, te înjunghi ăștia pe stradă, chestii de genul ăsta. Dar asta este cheia de Alpina. Hai să vă arăt ceva special pentru că nu aveți ocazia să vedeți talon de Alpina în fiecare zi. Autoturism M1, marca Alpina, tip Alpina G127204LL. Dar denumirea comercială este BMW Alpina B7B Turbo Allrad, iar Alpinele au altă serie de șasiu față de BMW-uri. BMW-urile au WBA, ăsta are WAP de la Alpina. Și asta este seria de șasiu. Ăsta este și motivul pentru care aici în bot avem emblema de BMW. Chiar dacă Alpina este producător, denumirea comercială este BMW Alpina Biturbo Allrad. Probabil că BMW a avut un cuvânt de spus și le-a zis, bă, nu puneți sigla Alpina peste tot. În schimb, am văzut anumite modele care aveau de B7, că m-am interesat, aveau sigla Alpina pe capotă și sigla BMW pe cheie. Aveau invers. Nu știu dacă ține de configurație sau dacă unii proprietari și-au mai schimbat între ei siglele. Totodată nici nu știu dacă această mașină avea opțiunea de cheie tip display. Ăsta a fost printre primele BMW-uri cu cheie tip display în care puteai să muți mașina față-spate în parcare. Nu știu dacă mașina asta nu are opțiunea și poți să ai cheie tip display Alpina sau nu poți să ai deloc cheie tip display pe Alpina, pentru că eu nu am văzut nicăieri un șeptar din ăsta cu cheie tip display. Asta poate să îmi confirme doar anumiți proprietari. Mecanica este foarte similară cu un G12 normal, adică dublu braț double wishbone pe față, multilink pe puntea spate. Apropo, fiind versiunea lungă, ai și direcție pe spate. Asta e un detaliu foarte mișto. Perne, evident că ai suspensie pe perne la șeptar, doar nu vrei să ai ceva suspensie sport pe ea. Și jantele de 21 cu dimensiuni diferite, adică 295/30/21 pe spate, XL extra large pe spate și 255/35/21 pe față. Un detaliu interesant este că față de un M760i cu care rivalizează mașina asta, avem la pre-facelift 2 cai în minus, 610 față de 608 cât are asta, 100 de kg în minus, cuplu cu 50 Nm în minus, adică 850 versus 800 cât are asta, dar pentru că este mai ușoară, aia face asta în 3,8 secunde, asta face în 3,7. Facelift-ul face în 3,6 secunde. Ăsta este cel mai rapid șeptar, mai rapid decât M760Li X-Drive și este și nelimitat, adică prinde 320 de km/h, pentru că Alpina nu își limitează mașinile, dacă vă vine să credeți. Bravo, mă, bravo! Nu a intrat în acel gentleman's agreement de limitează toate mașinile la 250 de km/h. Ce înseamnă că prinde 320 de km/h? Înseamnă că ai nevoie de frâne pentru 320 de km/h, ai nevoie de suspensie de 320 de km/h și ai nevoie de direcție de 320 de km/h. Și Alpina a calibrat suspensia de pe șeptar ca să facă
această mașină. Frânele de 320 de km pe oră sunt niște discuri imense de 398 mm pe spate, ventilate, dar nu perforate, iar pe față avem tot ventilate, dar nu perforate, doar că sunt mai mici un pic. 395 de mm. Evident, etrierul e mai mare, mai multe pistonașe pe față, forța de frânare este distribuită mai mult pe față. Apropo de jante, jantele au 20 de spițe și sunt foarte subțiri. E deja un trademark Alpina, a apărut în 1978 și cred că aproape toate, dacă nu toate modelele Alpina au venit cu jante din astea subțiri pe 20 de inci, pe 20 de spițe, ca să le diferențieze de celelalte modele BMW. Dungulițele acestea sunt abțibilduri. Sunt un omagiu adus anilor 70 și 80 și orice Alpina poate fi echipat cu ele opțional, contra cost. În funcție de culoarea mașinii și în funcție de preferințele clientului, pot fi fie argintii, cum sunt aici, fie aurii. Buza asta nu are rol doar estetic, să scrie Alpina mare în față, să zic, Alpina, nu. Are două funcții. Unu, funcția aerodinamică, deci chiar are rol aerodinamic, și a doua este să împingă aerul către motor pentru o răcire optimizată. Deci, odată transmite aerul către buza asta, către priza asta care se duce la frâne, și odată transmite mai mult aer către motor. Motoarele de Alpina sunt mai puternice, au nevoie de mai mult aer pentru răcire, așa că Alpina s-a conformat. Toată lumea știe cele două culori tradiționale Alpina. Se numesc Alpina Blue, Alpina Green. Foarte inspirate culorile. Însă aici avem o raritate, pentru că pe B7-le acesta s-au pus două culori individuale. Individuale Alpina, nu individuale de BMW. Individual. Și se numește Aventurin Red. Și nu o să găsiți multe Alpine cu Aventurin Red. În talon mașina este neagră, dar se văd flake-urile metalice roșii pe mașină. Este un vișiniu din ăsta putred cu niște flake-uri roșii. În lumina soarelui arată absolut demențial și fac un contrast deosebit de plăcut cu restul mașinii, cu frânele albastre și cu jantele negre. Și ca să știi că ai de-a face cu un B7 adevărat, te uiți în talon. Sau, dacă n-ai talonul, te uiți aici și vezi că pe îmbontantul B este B7. Dar în rest mașina este un șeptar normal, să-i spunem așa. Pentru că avem același carbon core, aceeași platformă cluster architecture cu elemente de plastic ranforsat cu fibră de carbon în șasiu pentru a face mașina mai ușoară. Avem aceleași uși, o să vedem și tapiseria la interior. Același sistem soft close, același sistem de keyless entry, aceleași camere 360 de grade, aceeași priză de aer de-a lungul mașinii. Nu sunt multe diferențe estetice sau, nu știu cum să-i spun, nu mecanice, dar practice, așa, uși, geamuri. Și da, geamurile sunt duble. Și da, mașina are aceleași faruri BMW Laser Light care bat până la 550 de metri laserul. Este doar pe faza lungă, nu pe fază scurtă, dar scrie BMW Laser Light, nu e Alpina Laser Light. Oricum sunt printre cele mai bune faruri, doar că acum Matrix LED-urile de pe modelele noi au înlocuit Laser Light-ul și nu o să mai avem faruri cu laser pe BMW. De la spate, poate, așa la prima vedere, nu știi despre ce e vorba. Însă, vedeți eleronul ăsta? Ăsta nu este eleron doar așa de show. Pentru că mașina atinge viteza maximă de 320 de km pe oră, are nevoie de eleronul ăsta pentru a crea, de fapt pentru a reduce portanța. Nu neapărat să creeze forță de apăsare, deși cred că și produce puțină forță de apăsare, însă la un șeptar normal, dacă n-ai avea eleronul ăsta și ai merge cu 320 de km pe oră, s-ar forma niște vortexuri pe aici, în zona asta. Vortexurile astea împing mașina de la spate și o ridică. Și atunci eleronul ăsta ajută mașina să reducă portanța și să o țină mai aproape de asfalt. Și astfel vortexurile sunt aruncate pe aici și nu mai au nicio treabă cu restul mașinii. Deci eleronul ăsta chiar este funcțional, chiar dacă este micuț așa, elegant. Vă dați seama cum arăta asta cu un eleron din Fast and Furious, din ăla de Mitsubishi Eclipse, de Evo 7. Stopurile sunt aceleași ca la BMW, nu e nicio diferență. Bara spate este diferită pentru că înglobează cele 4 evacuări și sunt 4 evacuări pe bune, adică 4 terminații pe bune, negre, frumoase. Ăsta este un Alpina Murdered Out, dar e un Alpina adevărat. Și un pic mai târziu o să-i facem și cold start
și o să arătăm și cum sună evacuarea. Însă acum e mașina rece și ne-am gândit să nu vă arătăm cum sună evacuarea când este motorul rece. Trebuie încălzit motorul ăsta. Portbagajul. Ia să vedem dacă se deschide din cazacioc, așa cum se întâmplă și la celelalte șeptare din generația asta. I-am dat mai multe. I-am dat-o de-am julit-o. Gata. Frumos. Evident se deschide și din buton, se deschide și din cheie, și din cazacioc, din toate. 515 litri, volum portbagaj, deschidere mare, capitonaj bun. Bine, asta este o mochetă pusă în plus de proprietar. Evident, portbagaj deșteptar, n-ai ce să-i ceri. Bateria se află sub podea, mai ai aici trusa medicală, niște puncte de ancorare și ski hatch-ul plus un cârlig în zona asta. Și lumină, evident. E un portbagaj de berlină normal. Da, ok, în spate e un pic îngust ca ai pasajele roților, dar e mai mult decât suficient. Ai 515 litri, n-ai de ce să te plângi. Sunt curios ce face butonul ăsta. Odată închide și odată deschide. Și atunci înseamnă că și ăsta ar trebui să facă același lucru. Doar la Lexus e invers. Odată deschide, odată închide. Și acum iar să-l deschidem. Și marea mea întrebare este dacă se închide din cazacioc portbagajul. Ia să vedem. Am eu o teorie. Am o teorie că dacă umbli la butoane, nu merge. Ia să vedem. O deschizi așa, prima dată. Ok. Și dacă nu umbli la butoane, merge. N-am mă, că a vrut până la urmă. Ăsta e cazaciocul. Dansul rusesc, dansul soldaților îndrăgostiți. Un M760 Li X-Drive, adică fratele mașinii este ea, are un coeficient aerodinamic de 0,33. Nu am găsit coeficientul la Alpina, însă marea mea bănuială este că are un coeficient mai bun. Pentru a atinge acea viteză maximă și a rămâne lipită de asfalt, a avut nevoie de un coeficient aerodinamic de pește și eu bănuiesc că bara față, bara spate și eleronul ajută la scăderea coeficientului aerodinamic odată cu reducerea rezistenței la înaintare și astfel mașina poate să atingă 320 de km pe oră. BMW, nu Alpina, BMW a reușit să mențină distribuția maselor între punți 50-50 chiar și la barca asta de seria 7. Au folosit plasticul ranforsat din fibră de carbon cât de mult s-a putut. Și aluminiu, au folosit foarte mult aluminiu, dar și oțel. Și astfel au reușit să balanceze foarte bine mașina. CFRP-ul, adică plasticul ranforsat cu fibră de carbon, este folosit în zonele de tensionare a caroseriei și atunci au reușit să obțină o rigiditate torsională mai bună pentru că acest CFRP transmite acele forțe cauzate de direcție la viteze mari în alte părți, menținând rigiditatea torsională mare unde trebuie. Și aluminiu a fost folosit foarte mult. Adică, ia uite, capotă, ușă, portbagaj, sistem de frânare, fuzetă și brațele suspensiilor. Toate sunt din aluminiu. Și astfel, mașina asta cântărește doar 2110 kg în talon. Ba da, o dracu. Cu 150 de kg mai puțin decât M760 Li X-Drive V12, pe care îl aveți pe canal pentru că sunt șmecher și vă prezint mașini super tari. Da, și vă mulțumesc că vă uitați la mine. Și pentru că BMW ține la dinamică, s-au montat bare stabilizatoare active controlate electrohidraulic pe G12, iar Alpina B7 nu face rabat de la acestea, le are. Apropo, hai să vă arăt ceva la rezervor. HP-ul, vină încoa, scuze. Rezervorul are același volum ca seria 7, 78 de litri, însă, nu scrie BMW aici, scrie Alpina. Până și stickerele sunt cu Alpina. Și da, avem încălzirea auxiliară pe care trebuie să o oprești dacă alimentezi. 78 de litri, asta înseamnă un range undeva la 400 de km cu mașina asta. Bă, nu e rău. E nici bine, dar nu e nici rău. De fapt, știi ce? Mai bine să consume 20-30 decât să trecem la electrice. Asta rămâne între noi. Când mergi cu 320 la oră pe autoban cu Alpina B7-le tău, evident că vei arunca pietricele în vopsea. Și așa că cei de la BMW au montat acest flaps aici ca să protejeze vopseaua. Și dacă toți suntem la capitolul ăsta, așa arată mașina cu pernele ridicate, cu garda la sol cea mai mare. Acum, când s-a dus soarele, mașina arată mai mult a negru, dar tot se vede vișina putredă din ea, un pic. Deschidem capota, o capotă normală de șeptar, cu antifonare, cu tot ce vrei, amortizoare.
Însă, ia uite, pe capacul motorului scrie mare Alpina și emblema cu carburatoarele și arborele cotit. Vopseaua se numește Rubin Schwarz Metallic. Deci e posibil să nu fie aceeași culoare de care știam eu, care era pe facelift. Aia de v-am spus-o mai devreme. Deci posibil să fie alta, dar semănau prea mult ca să nu fie aceleași. Și mai avem câteva stickere cu Alpina, dar asta e cea mai tare. Orice Alpina are seria de șasiu de BMW de scrijelită și seria de Alpina scrisă acolo. Vă dați seama, te duci la RAR să omologhezi mașina, văd ăia care zic G, și are altă siglă acolo, altă serie de șasiu, zic ăștia, bă, ce dracu, mă? Hai, mă, du-te, mă, și măcar ștergi-o dracu ca lumea pe cealaltă, știi? Hai că te las să omologhezi, dar ștergi direct cu seria aia de șasiu acolo. Doamne! Deci a avut serie de șasiu de... Și așa a fost și la B5S-ul de l-am filmat mai de mult. VB A7F whatever și aici e VAP BG12 de la G12. Deci W Germania Alpina B G12, dacă era D nu B, G12 00 nu știu, HP nu știu, M30058. 58 este al 58-lea exemplar fabricat. Chiar este al 58-lea exemplar fabricat. Și toate Alpinaurile B12, mai se numea B12, de să zic așa, și toate Alpinaurile B7 vin cu V8-ul de 4x4. BMW nu i-a lăsat să folosească V12-le, deși puteau, pentru că a existat versiunea Excellence de am filmat-o eu de la seria 7, de la M760Li X-Drive, nu avea pachetul M. Cu toate că mașina era M760Li X-Drive, nu era 760Li X-Drive Excellence, era M760Li X-Drive și scria M-Performance pe motor. Dar, fiind modele M-Performance, nu i-au lăsat să folosească V12-le. Și atunci avem N63 B44 M5, pentru că e N63 codul motor, 44 cilindrea, B de la benzină și M de la Alpina. Toate Alpinele au N63 cu M5 de data aceasta. Motorul a avut o grămadă de premiere pentru BMW. A fost primul V8 de la BMW cu Hot V, adică cu turbinele în interiorul V-ului de 90 de grade ale motorului din aluminiu. A fost primul motor BMW cu injecție directă. Inițial venise cu turbine monoscroll, versiunea asta are turbine twin scroll. Până în 2013 nu s-a pus Valvetronic pe motoarele astea pentru că nu ai nevoie să menții supapa de admisie deschisă la un motor supraalimentat și atunci n-ai de ce să întârzi închiderea supapei de admisie și atunci nu au pus. Dar motoarele astea ulterioare aveau așa ceva. Deși mașina produce o cârcă de cai, a fost o chestie ciudată cu versiunea V12, pentru că V12 le-a produs 610 cai putere inițial, mai mult cu 2 cai decât asta. După aia au trecut la 600 de cai, undeva, cred că prin 2017, ceva de genul, pentru emisii. Și după aceea la facelift, la G12 LCI, au trecut la 585 de cai putere și atunci asta a rămas clar cea mai puternică versiune de șeptar la finalul carierei. Și în plus a devenit și mai rapidă pentru că a crescut viteza maximă la 330 de km pe oră. Cuplu 800 Nm a rămas același, dar viteza maximă a crescut. Pe când la BMW a scăzut puterea, dar a rămas cuplu 850. Toate vin cu ZDF-ul 8HP, asta este singura transmisie, nu încape nicio îndoială. Și evident avem X-Drive sau cum zice Alpina, Allrad. Și mai e un detaliu interesant și o să vă arăt de ce. La interior, cutia de viteze pe BMW se numește Steptronic și de ce aceeași pe Alpina se numește Switchtronic pe Alpina. Și o să vă arăt la interior de ce se numește Switch și nu Step. Sutan 37, deci cu o zecime mai bine decât M760Li și 320 de km la oră viteză maximă, viteză pe care nu o vom testa noi astăzi. Nu e așa că e frumos când ai praguri cu Alpina. Vă dați seama câți oameni au praguri cu Alpina? Foarte puțin. Și preșuri cu Alpina. Chiar este o mega raritate, nu e orice BMW mașinuța asta. Și dacă ne uităm pe tetieră, observăm emblema Alpina. Scaunele sunt de șeptar, însă pielea este exclusivă pentru Alpina. Se numește Lavalina și este una dintre cele mai bune, naturale și de calitate piei care se pot pune pe o mașină. Este o piele cu pori deschiși care își reglează automat temperatura, umiditatea și respiră foarte bine această piele. Deci înseamnă că nu o să transpiri în ea și nu o să ai mare disconfort
vara când bate soarele în mașină. Evident, nu o să scapi de tot de chestia asta, dar mașină neagră, piele neagră, va fi ceva mai simplu. În ceea ce privește culoarea, este pur și simplu negru, nu are vreo culoare din asta de Alpina specială. Există alte nuanțe, roșu, bej, alb, whatever, dar asta este un negru simplu, care, după părerea mea, este cel mai ușor de întreținut. Alpina se laudă că e foarte moale la atingere și că păstrează urme de viață. Urme de viață în sensul că nu a fost tratată pielea, nu a fost modificată, alterată ca să arate a piele nou-nouță. Dacă vaca a avut imperfecțiuni, vei avea și urme de imperfecțiuni pe această piele. Vopseaua este de așa natură încât după mulți kilometri n-ar trebui să existe mari diferențe de culoare între zonele șterse, zonele folosite, zonele pe care le freci des și zonele la care nu ajungi. Dacă vrei să ai grijă de pielea asta, trebuie să folosești doar apă caldă și săpun cu pH neutru. Toate vopselele folosite sunt naturale, pe bază de apă. Nu sunt folosiți solvenți chimici absolut deloc. Fiecare Alpina vine cu propria sa placă. BMW Alpina B7 Biturbo Allrad. Asta este denumirea comercială a mașinii și 058 este exemplarul cu numărul 58 construit. Burkhardt Bovenziepen GmbH și mai departe. Emblema Alpina și Hersteller Exclusiver Automobil. Și lemnul este tipic Alpina, adică tapițeriile, ornamentele, cusăturile, toate sunt tipic Alpina. Hai să vă mai arăt ce este tipic Alpina. Pielea de pe volan are cusături tipice Alpina, are emblema Alpina și v-am spus mai devreme că vă spun de ce mașina asta se numește, de ce cutia de viteze se numește Switchtronic. Ia uitați aici, avem un minus și avem un plus, dar nu avem nicio padelă. Și atunci cum schimb vitezele? Că astea nu sunt butoane. Da? Uite, un buton aici. Switchtronic. Și clicul este destul de satisfăcător, adică o să folosesc și eu padele astea să văd cum, padele, mult spus, să văd cum schimbă, dar ai un click destul de satisfăcător. Interesant. Așa a fost și la B5S pe care l-am mai condus. Și da, e volanul Sport deșteptar, nu e volanul M-Sport deșteptar, pentru că nu trebuie să aibă nici măcar un element M-Sport pe mașină. O Alpina adevărată nu concurează cu modelele M, M-Sport, M-Performance, M-Power, M-Pachet și așa mai departe. Acestea sunt tablourile de bord. Ai EcoPro, la mașina asta care consumă 22 ai EcoPro, apoi Alpina pe confort și sport. Albastru cu verde, celebrul verde Alpina. Ce frumos se vede. Și evident restul funcțiilor sunt ca la orice BMW, cu computer de bord, cu kilometri, cu celelalte funcții. Am observat că dacă ai un băiat priceput cu calculatoarele, poți să spui și tu pe șeptar ceasuri de Alpina. E un clip de al MTB cu cineva care și-a făcut asta la un 730 de 6, că e 760 V12. Ha! Avem și head-up display. Head-up display-ul tradițional de BMW. Nu e schimbat nimic pe partea asta. În rest, mașina seamănă cu un șeptar normal. Mai am review la șeptarul ăsta, așa că rapid. Aceleași fețe de uși, aceleași butoane de memorie și avem și L2. Prin L2 poți să muți scaunul pasagerului tău. Opa! Așa, avem masaj în scaune foarte bine, avem 2 memorii, nu 3, ceea ce mă miră. Așa, avem buton pentru perdeluța din spate, aici în față. Hello, Roxana, spune salut. Bună. Ok. Avem comenzile pentru lumini și faruri, avem comenzile pentru comanda, pentru portbagaj, Bowers Wilkins-ul pe care îl avem peste tot, cu lumini incorporate. Ia uite, ce mișto arată Bowers Wilkins cu lumini și se aude absolut demențial. Aceleași lumini ambientale o să le arătăm imediat, aceleași manete de BMW, aceleași butoane de volan de BMW, același sistem de climatizare de BMW. Uite aici, dacă vrei, asta că e închis. Dacă treci, pac, poți să dai să ai aer mai cald sau mai rece sus, față de restul cabinei. Asta e foarte interesant și este cu touch. Țineți minte acest lucru. Hai să oprim. Avem CD player, DVD player, CD changer, whatever. Climatizare automată pe 4 zone, cu încălzire în scaun, cu ventilație, cu parfum. Avem parfumul care se află în torpedou. Acest ecran la anumite modele mai crapă, ca să țineți minte dacă vă uitați de așa ceva la mâna a doua sau la seria 5, că și la seria 5 același lucru. USB-A, 2 suporturi de pahare, uite, cu o lavalieră frumos, dar din câte știu eu nu sunt încălzite sau ventilate, cu priză de 12V, cu celebrul schimbător
BMW care, după părerea mea, a fost apogeul schimbătoarelor BMW ăsta. Sport, Comfort, EcoPro și Adaptive, frână de parcare, camerele 360 pe care o să le arătăm imediat și pernele, dacă vrei să cobori sau să urci mașina. Frână de parcare electrică, auto hold și meniul iDrive sau controllerul iDrive. Și hai să arătăm și camerele 360 de grade. Cam acestea sunt și mașina este un șeptar normal, nu este o Alpina, este un șeptar normal fără pachet M. Da, asta ca să știți ce aveți de a face. Ei s-au chinuit, cei de la Alpina, să facă un skin pentru tablourile de bord, dar nu s-au chinuit să facă și o mașină. Ok, hai să vedem. Și poți să faci asta, dacă vrei, ceasurile de bord. Poți să faci și asta, să crești volumul, dar, na, Bowers & Wilkins, frumos acolo. Și așa cu camerele 360 de grade, evident, mai ai o grămadă de camere auto, lateral, spate, cele 360, uite, pac, să te plimbi în jurul mașinii. Pentru 2017 era ceva mașina, dar gândiți-vă că sistemul ăsta a apărut în 2015 și camera încă este destul de ok. Hai continuăm cu cotiera, care are USB, priză de 12, e capitonată și avem și telecomanda pentru sistemul de infotainment din spate, că avem ecrane nu sunt chiar în tetiere, sunt un pic mai jos. Însă ce vreau să spun este că dacă activezi scaunul încălzit la mașina asta, jumătatea ta de cotieră va fi încălzită și cotiera din stânga va fi încălzită. Doar toate cu un singur buton. Masajul îl am de ceva timp, e bun, îmi place, nu mă deranjează, e un masaj destul de relaxant. Sus avem luminile tradiționale de BMW, avem una bucată trapă, a doua bucată trapă, le putem deschide pe amândouă. Trapele au lumini ambientale în ele dacă ai nevoie de așa ceva. Ai parasolar cu lumină, nu încape discuția, microfon și mâner la șofer. Torpedoul este unul tradițional de BMW, e plin de obiectele proprietarului, nu stăm să le arătăm. Aici, dacă vrei să-ți conectezi telefonul la mașină, are NFC, doar ți-l pui aici și ți-l conectezi. Da, bine, trebuie să fii în meniul principal, whatever. Și aici sunt sistemele de asistență ale mașinii. Pentru 2017 venea cu o grămadă de sisteme de asistență. Lane change, sign collision, lane departure warning, pedestrian alert, active și așa mai departe. Iar acesta este celebrul iDrive 6, care din punctul meu de vedere a fost cel mai bun iDrive pe care l-a scos BMW, pentru că era intuitiv, era ușor de accesat, avea scrisul foarte mare, avea Apple CarPlay, avea Android Auto. Și dacă nu ai Apple CarPlay și Android Auto pe asta, te duci la un băiat, dai 2-300 de lei, îți face CarPlay fără nicio problemă. Și cel mai important meniu este My Vehicle, acolo unde ai Vehicle Settings, absolut toate. Snow Chains, Climate Comfort, Parking, Doors, Lights. Ia să vedem, are opțiunea aia să bipăie. Flash, Fold Mirrors, chestii genul ăsta. Are pip, pip, ăla de BMW, cine știe. Intelligent Safety, Steering Wheel Vibration, Speed Warning, Attentiveness Assist, să vadă dacă ești atent, Parking, Driving Experience Control. Asta este să configurezi sport individual și sport și EcoPro individual. Nu ai mod sport plus la această mașină. iDrive Settings, touchpad, displays, gestures, tot ce înseamnă setări la mașină. Ok, driver profiles, technology in action, aici ai fie efficient dynamics, fie driving style analyzer dacă ești pe EcoPro și sport displays dacă ești pe sport. Uite, 640 de cai, maxim 800 Nm. Tare asta. Apoi, driving information, cel mai probabil e onboard computer, trip computer, este un sistem țiplă. Și ai și rotița asta anti-stres, mi-a plăcut la nebunie, de calitate, dar nu puteai avea crafted clarity, adică de cristal, nu, așa era normal. La Alpina, asta e cu negru, pe când la BMW-uri este tot cu argintiu. Și am impresia că și la celelalte BMW-uri aceste butoane sunt cu argintiu și doar la Alpina e cu negru. Dacă știe cineva altfel să mă contraziceți, vă rog, că poate greșesc. Am ajuns în spate, dacă vă vine să credeți, ăsta este scaunul dat la maximum în spate. Mai în spate data nu poate fi dat. Și gândiți-vă, eu nu că n-ajung la pedale, deci dacă aveam copil, nici fiul meu n-ajungea la pedale după mine. Atât de mare este spațiul în șeptar. Aoleu, am strigat surpriza asta, nu contează. O să o arătăm după aceea. Deci spațiu, blană. Confort, blană. Dar stai puțin, că este un pic cam întuneric aici. O rezolvă Lucică. Le rezolvă Lucică pe toate. Ia uite, lumina. Am și lumina aici. Simplu ca bună ziua. Materiale bune, lumini ambientale, lemn, Bowers & Wilkins, crumieră, loc aici să deschizi ușa. Ai loc în mâner. Deci odată ai mânerul ăsta și odată ai locul să împingi ușa
memoriile la scaun și masajul în spate la scaun. Și poți să te uiți aici să vezi. Deci trebuie să dai în dreapta. Mă rog, e foarte... Ți-a ceva să te obișnuiești cu jucăria asta. Da, cumva. Poți să-i dai option, poți să-i dai back. A mers până acum. Poate nu mai are baterie. Da, a mers. Ia. Da, nu cred că mai are baterie. Și aceasta este tableta, care este un mini iDrive. Și poți să faci, cam ce poți să faci în față, poți să stai să te relaxezi. Hai să lăsăm telecomanda. Avem aici o plăsuță din asta high-end așa. Mi-aduc aminte când m-au luat pe mine de la aeroport anul trecut în ianuarie, deci fix acum un an la Wheeler Dealers. M-au luat cu un 745 LE. Foarte tare. Mi-aduc aminte că mi-a pus șoferul care era englez, deci ăla era locul lui și mi-a dat scaunul la maximum în față, deci efectiv aveam loc să-mi fac acolo foc de tabără dacă voiam. Avem climă pe spate, scaune încălzite, scaune ventilate, CD player, CD changer, ce vrei tu, HDMI și USB. Ha, ce tare! Plus jack să-ți pui căști cu fir, plus două brichete, nu una, două brichete. Înțelegi? Ambii pasageri au brichetele lor să-și aprindă fiecare cât un trabuc piele. Aici avem într-adevăr un tunel destul de măricel, dar asta nu e o mașină de 5 persoane, este o mașină de 4 persoane. A? Câte centuri are? Are. Uite centura de aici. Este o mașină cu 5 locuri, dar nu cred că o va folosi vreodată cineva cu 5 locuri. Aici o fix doar pe stânga și pe dreapta și aici este surpriza, să-i spunem așa. Pentru că este un BMW, tableta este Samsung și poți să controlezi diverse funcții de pe această tabletă. Inclusiv lumina interioară, pentru că mai avem lumina aici de noapte. Deci interior light pe lângă lumina ambientală. Poți să configurezi și lumina ambientală, poți să te joci și la scaune. Și apropo de scaune, ia uite. Dacă vreau să stau pe spate pot. Dacă vreau să stau drept, are buton de rewind. Ok. Dacă vreau să-mi reglez suportul lombar, evident încălzire, ventilație, masaj și în spate, nu ne jucăm la seria 7 și dacă îți activezi scaunul încălzit și cotiera asta este încălzită, asta de aici, dacă îți vine să crezi, este încălzită și e scaunul Harry Potter, ia vezi, cotiera e pe dreapta încălzită, este pe dreapta încălzită, două suporturi de pahare, o cotieră cu ceva spațiu de depozitare, o ușă, a doua ușă și ski hatch ca să ai loc să te pui în spate. Într-adevăr, asta nu este versiunea cu frigider, dar nu cred că mai e la modă frigiderul în mașini. Cine știe, cunoaște. Locul din dreapta spate este locul șefului. Înțelegi? Eu acum sunt nevasta șefului sau angajatul șefului, cineva mai puțin important decât șeful, pentru că pasagerul are un buton în plus, butonul de L2. Ăsta este butonul și dacă reglează cineva scaunul, se reglează scaunul din față. Dacă să ai loc la picioare. Deci Harry Potter, în cazul de față, este regele. Eu ce pot să zic acum decât? Hai să mergem să conducem BMW Alpina B7 Biturbo Allrad G12 fără facelift. Dar întâi o turăm să auziți evacuarea, că e foarte șmecheră. Hei, și pe du-te afară. Mi-a mai revenit un pic, dar tot rău mie. O să vedem cum merge mașinuța asta. Ce am uitat eu să spun? Mașina are Sport Plus, are și Comfort Plus. Da? Deci le are pe amândouă. Multe BMW-uri au fie Sport Plus, fie Comfort Plus, nu le au pe amândouă. Și Alpinele chiar le au. Mergem pe Eco Pro. Eco Pro standard sau individual, nu avem Eco Pro Plus. La asta ar fi culmea să ai Eco Pro Plus la V12 și ia uite cum virează mașina. Ce V12? La V12, scuze, la B7. Le tot încurc. În rest, mașina merge ca un șeptar. 23 de grade pe climă, scaun încălzit, cotieră încălzită. De adevăr, volanul ăsta gros de
BMW, dar super liniștitoare. Acum consumă cât? 7? La mers 71 la oră? Consumă 7 instant. Și acum recuperează energia la frânare și face coasting cu cutia pe EcoPro. Este ceva deosebit. Întrebarea este cum e ea ca limuzină de lux, pe la fără faruri. Ar trebui ca poliția să ia amendeze pe ăștia care merg fără faruri noaptea. Nu ne interesează, de fapt, fiară, ne interesează Comfort Plus. Hai totuși Comfort Plus, să vedem cum este plusul la confortul de ceasurile astea de Alpina. Practic, o Alpina e făcută să meargă pe Comfort Plus pe autostradă la 300 la oră. Cam asta e. Ia, 1200 de ture, pleacă din cuplu și a schimbat la 1300 de ture. Uite ce moale e pe suspensii pe Comfort Plus. Deci, efectiv, glisează și gândiți-vă că are centre pe 21, dar asta fac pernele din mașină. Ia, la cât schimbă acum? Avem 1100 de ture, ne apropiem de 1200 de ture, ne apropiem de 1300 de ture și a schimbat. Și acum avem 999 de ture. Avem cam 1000. Și nu se aude. E totul perfect. Și albastrul ăsta de Alpina e ceva deosebit. Totuși, ai aici Alpina și parcă nu-ți vine să crezi, pentru că sunt atât de rare, nu vine să crezi că ești într-o Alpina adevărat. Dar hai să facem ce ar face toată lumea. Apropo, pe confort, direcția e foarte ușoară, foarte moale și da, este precisă, plus că se simte direcția pe puntea spate, chiar se simte. Nu o simți, e o dita mai barja, uite mai barca, o simți cel mai bine când ești pe modurile eco sau confort și vrei să virezi încet și vezi că mașina, hopa, îți depășește așteptările, că după aia pe sport posibil să fie altceva. Am văzut cum este pe EcoPro, am văzut cum este pe Comfort Plus chiar, care cu modul ăsta eu mă întorc, adică după proba de condus pe modul ăsta mă duc acasă, niciun sport, niciun nimic, dar pentru că este o Alpina și o Alpina este un BMW, o trecem pe Sport Plus, o trecem pe manual, dezactivăm semnalizarea și îi dăm 2 trepte în jos. Ia fi să înțelegi. O simțiți? Se aude? Ia. O chestie ciudată este că vrei să schimbi tu din padele și nu padele, trebuie să fii cu degetul pe buton mereu. Și dacă schimbi de prea multe ori, risci să faci cârcel. Frânele sunt bune, foarte bune. Pocăne când schimbi. A doua cutie e rapidă. Aș putea spune că e mai rapidă decât de la M760 X-Drive și chiar este. Linie discontinuă și du-te, dică! Mamă cum se duce! Ceasurile cu verde, demențial. Linia roșie e la 7000, dar aia se plafonează la 6500 și e foarte enervant. Și încă o chestie, o să încerc să vă arăt acum, dacă mă lasă să-i dau întâia, nu mă lasă. Întâia, da? Ia fiți atenți aici. Și îți dă în nas. Nu-ți schimbă pentru tine pe manual, dar îți dă în nas. Îți taie puterea, nu o lasă. Știi? Îți taie gazul și taie alimentarea, ca la Cielo. Îți moare așa în... Bă, ce putere și ce cuplu are. Fantasmagoric. E un mega slipper mașina asta. O vezi, e șeptar negru, murder doubt, e clar. În Bowers & Wilkins, dar nu. Nu, asta e mașină în care se ascultă Ombladon sau Paraziții. Vai de capul meu. Vai de mine. Atât de lean. Și ce frână de motor are. N63 ăsta nu e deloc un motor rău și are foarte multă personalitate. Nu are filtru de particule, evacuarea evident este amuțită pentru că e o limuzină de lux. Dar uite ce tonalitate plăcută are. Nu când o turez eu și dau 5.000-6.000, nu. Așa pe cuplu, pe turații medii, pe cuplu, e foarte melodios motorul. Apropo, o chestie foarte interesantă, dacă vrei să schimbi poziția scaunului, îți apare aici fiecare buton ce face. Uite-l de ce frumos e. Uite dalmațianul. Ați observat că de când cu filmele 101 dalmațieni nu prea mai sunt dalmațieni? Ați mai văzut voi un câine dalmațian? Eu nu am mai văzut.
Să vedem, uite ce bine virează cu direcția spate. Drive manual, S, cutia pe S, dar nu, tot pe manual schimbă mai bine. Dă-i zică. Oh, la 6000, bam! Ai și indicator de schimbare de treaptă. Wow, îi place să schimbi la 6000. Îi place. E stabilă. Wow! Dar problema este că dacă virezi, nu prea mai găsești padela. Padela e mult spus. Alunița asta, nu prea mai găsești să o schimbi. Mamă, cum e mașina! Ca senzație e peste M760 Li X-Drive. Uite ce cuploare, și schimbă repede. E bună pe frânare, deci frânează barca asta într-un fel. Ia. Și e confortabilă. Nu simți viteza, tăticule, nu o simți. Ce silențioasă e la 100 și ceva. Ce confortabil e la 100 și ceva pe Sport Plus. Asta înseamnă Alpina, băi frate. Uite ce bine a schimbat aici. Sunt enervante padelele, ce-ai drept. Da, uite. Și pe trasă îți dai seama că nu neapărat că subvirează, oricum subvirează la un moment dat, dar e senzația asta că te duci și spatele vine și el după tine după ceva timp. Problema nu e asta, că ai direcția spate, știi? Și ea vine. Tu te aștepți ca mașina să aibă mai mare întârziere pe direcție. Ruliul e bine ținut sub frâu. E o senzație la care nu te aștepți când conduci mașina asta. Virezi, te aștepți să aibă ruliul, te aștepți ca ampatamentul lung să-și spună cuvântul, însă direcția spate, da, rapidă, whatever, dar simți că întâi virează fața și după aia virează spatele. Cam asta e un sentiment ciudat. E stabilă pe trasă, nu ai foarte mult feedback în direcție, dar sfinte, sisoie, ce... Ia uite. Na, cu S-Class-ul nu poți să faci asta. Sau cu alte drăcii. Rulul ținut sub control. Ei să iei așa un viraj în jumătate de accelerație, că plină accelerație, îți dai seama. Ei zbor 3 copaci și acoperișul lui Neaghiță de aici. Deci nu. Uitați-vă linia melodică. Hai să ne bucurăm un pic de pocurile evacuarian. Opa! Opa! Da, dintre toate șeptarele pe care le-am condus, ăsta este preferatul meu. Și fiind un BMW, poți să schimbi de aici. Și v-am mai spus, ăsta este cel mai bun schimbător de BMW până acum. Ăsta școala de pe F30, care nu are pachetul, care nu are cutia sport, ăla mai subțirel un pic. Ăla chiar se simte un pic mai engaging. Ăsta are un pic de schimb treapta și parcă rămâne blocat cumva. Îi dai să schimbi și parcă rămâne schimbătorul agățat. Dar, na, n-aș folosi padelele, eu aș merge numai așa. Bă, ce mașinuță! Băi, ce mașinuță! Alpina B7 biturbo Allrad. Există și Alpina B7 biturbo spate rad, știi? Adică doar cu tracțiune spate. Dar și ăla e modelul pe care l-aș lua eu, dar ăsta se potrivește mai bine. Sau toate au fost Allrad pe asta. Nu mai știu. Dar eu cred că există totuși. Că m-am uitat eu pe niște configuratoare și erau wow. Alpina B7 biturbo. Am uitat să pornim lumina, să avem noi lumină. Eu sper că m-ați văzut. Acum, dacă nu m-ați văzut, îmi pare rău. Wow. Ce mașinuță. Alpina B7 biturbo. Am condus 2 Alpine în viața mea. Deci, îmi vine să credeți că eu era să parchez pe locul de persoane cu dizabilități. Păi am BMW. Da, o să parchez un pic mai încolo. Nu se crezi că eu am condus 2 Alpine 993 Turbo S. Sunt niște mașini fantastic de rare. 993, atunci în Germania anul trecut, da. Am condus și 992, dar lasă că alea sunt rare. Mă refer de mașini. Ulele, o tăticule, că nu-ți fac nimica. Ia. Mă, se poate parca pe un loc cu un BMW? Sau trebuie obligatoriu să parchezi pe 2?
Harry Potter zice 2. Uite mă că se poate să parchezi cu un BMW pe un singur loc. Și numai pentru că am parcat pe un singur loc, clipul ăsta merită un like. Oglinda coboară, când o treci în marșarier, arată. Arată-ne. Da? Și da, merg semnalizările la BMW, cu toate că, dacă îi dai așa, ca să stingi semnalizarea, tot în direcția asta trebuie să apeși. Alo? Pare rău, Bogdane. Mi-a fost rău astăzi, de asta am răgăit de mult. Ce să mai... Mergem cu pași repezi către 90.000 de abonați. Vă mulțumesc că vă uitați la mine. Alpina B7 Biturbo, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare, eu am fost Luci, mai am puțin și ca din picioare, mașini cu Luci Popa, se încheie.